Amenurilor! După cum vedeți, o miza cafea. Ne-am adunat să... Acest... Mergem să facem o tură. Aveți în prim plan agresivitatea. Domnul Vlad, agresivitatea. Mergem să facem o tură în pădure. Facem niște trasee la cupă. Royal Alpin. Vă așteptăm la sfârșitul lunii la Cafnic. Domnilor, Royal Alpin. Aici se va desfășura și cupa și mașinile sunt pregătite. Foarte frumos aici. Anul ăsta o să avem restaurant. Treaba bună. Cazare. Numai vă așteptăm aici la cupa. Vă așteptăm la cupă. Ne vedem de pe traseu. Oamenilor, tot înainte mereu. Așa e drumul, numai înainte. Înapoi mai târziu. Ieți acolo în față. Agresivitate. Să nu o las pe aici, las-o pe aici. Totdeauna drumul mai rău. Oamenilor! Na, uite-te tu, agresivitatea de mașină. Oamenii măr în treburi. Acolo în depărtare este Himalaya. Vedeți? Ala-i Himalaya. Și aici am nis eu, mândru fecior. M-am dus eu. Feciorul cela fain. Merem mai sus, mai oamenilor. Andrei, drumul e bun. Drumul e bun și sănătos, da, hai! Ce să faci? Mergem în continuare. Vedem unde mă ajunge. Vedem. Bye bye! Vine buburuza! Buburuza! Agresiv! Domnilor! Ajunsai la un popas. Deoarece suntem foarte flămânzi, mai ales acești indivizi, am făcut și un foc. Bă, tu vezi că acum eu sunt în domeniul movie-ului. Femeile, bineînțeles că nu fac nimic, stau. Să zicem adevărul, bă. Singurul care au făcut ceva e Valdemar, au făcut foc. Vedeți? Și Idiusi s-o pus și el să lucre ceva. Luăm tășcuța. Oamenilor. Luăm tășcuța. Schema urmei, dacă vă filmez. Ia, ce punem tășcuța. Să nu se îmburge asta. Uite-te tu aici. Luăm una bucată șufă de copac. Șufă de copac. Luăm una bucată rolă. Are el șufă de luăm una bucată copac. scripete. Și cam atât. Partea a doua a oamenilor. Și acum o să vă prezint operațiunea Trasul Pomului. Încearcă ăsta o schema Horminț. Schema Horminț. Du-te din șufa aia de coptic. Din geantă. Și șufa de coptic. N-auziți? El, unul. Ăsta e de la extrem, ălalt e de la Pădurarii. Momentan eu de la Pădurarii. Iusica! Ia, băieții cu cueții, operațiunea Trasul. Mă nu stați în triunghiul morții. Vezi că ți-o sărit de pe rolă, bă, prietene.
punem înapoi. Ia, șufa de copii, că se întinde șufa de copii, oamenilor. Mai dai o țără, Andrei. Atât au trăit. E mașina. Ui! Ai văzut, nu? Oamenilor. Am mâncat în cursul pe niște bolovani. Să mai mari cum să faceți. Ia la Giussi direct înainte. Ca tu vezi că trece de... E atâta trece puntea de asta. Așa mă ceame. Calm! Oamenilor! Aeroport! Am ajuns pe aeroport. Ce aeroport? Nu mă întrebați, dar fii atent aici. Îl vedeți? Da, îl vedeți bine ăsta. Ăsta îl mai vedeți pe niște mașini pe aici. Pe acolo, pe acolo, pe acolo, pe acolo, pe tot locul. Deja, mă. Am ajuns și noi până aici pe un deal. Și Văratec, un deal. Ce să zice, oamenilor, vedeți? Dacă vreau să vă arăt agresivitatea, merge mult mai departe. Foarte departe, deoarece drumul nu se încheie aici. Nu se încheie drumul aici. Da, ba, mă. Mașini agresive. Mașini agresive. Ia, v-am zis. Pădurarii. Ia. Pădurarii. Bine, domnilor. Mai mergem un pic să ajungem acolo. Pe acolo, pe acolo, pe acolo, pe acolo. Merem. Merem să nu învie duș. Hai să apeși pe butoane, bă. Hai, că am urdărit toată mașina, mă. Hai, am și bază de apă. Ăsta ai murdărit-o, mă. Oamenilor, da, va are cauciucul omul. Avem o filmat astăzi dintr-un loc. Codova. Numai Codova, nu merg con tia. Mor con tia. De Codova. Dai!
mamă. Câtă apă e aici, fratele meu. Uite-te cum vine apa, bă. Ia cum ia apa din prag! Opa! Vezi că e acolo un bolovan mare, bă! Rămâi pe el! Ai rămas pe el! Andrei! Ia o șepă! Ai rămas seară pe el! E gata! Recuperarea autobuzului! Hai, Giusi, că ți-ai pus baterie, bă. Acolo mergem atunci. Și cum prima tură nu a reușit, tura a doua.
S-a scăpat. Bun. Altă trasă, oamenilor. Tata acolo îl bagă, bă. Ieși afară înapoi. Ia ce bolovan noi. Oamenilor, aici e cartierul rezidențial Cârtița, nic. Vedeți? Conduc. Numai Cârtiță pe jos, nic. Ia. Mașina mea merge și singură, oamenilor. Blocat după răltă. Dar nu era mai mare ca asta, rog. Da, nu! Nici mai lungă.